Salutare, prieteni! Eu sunt Dariu și astăzi voi face primul meu video. Ei bine, acest video, știți, este despre răufăcătorii Disney. Top 10 cei mai răi răufăcători Disney existenți. Locul 9. Cruella de Vil. Este o diavoliță în persoană. Toată lumea știe că a vânat cei 100 euro dalmațieni pentru a-și face haine din pielea lor. Câtă milă să nu ai pentru un cățel. De asta se clasifică în acest top această femeie cu coarne. Pe locul 9 îl avem pe Capitanul Hook. El a vrut să-l ucidă pe Peter Pan și să preia țara de nicăieri pentru bogăție și valoare. Desigur, este unul dintre răufăcătorii mei preferați. Plus că nu prea cred că are inimă. Pe locul 8 este cumplitul Shere Khan, un tigru groaznic, animalul din acest top. El a vrut să-l ucide pe Mowgli. El este foarte periculos, foarte agil. Asta mi-a plăcut întotdeauna la el. Pe locul 7 este Gaston, o frumoasă și bestie. Gaston a vrut să ucidă bestia pentru că o voia pe Belle doar pentru ea. Deci de la el putem învăța doar lăcomie, invidie, cam ceea ce îmi place mie. Pe locul 7 este Shen Yu. El este din Mulan. Poate că este mai puțin cunoscut. Eu nu prea îl cunosc și bine. Am văzut doar de câteva ori filmul Mulan. Dar el dorește să cucerească întreaga Japonia. A vrut să ucidă fiecare inamic fără milă. Asta îmi place și mie. Plus că arunci pe braț, adică cui să nu-i plac că arunci pe braț. Pe locul 5 este Regina Cerea, o femeie fără inimă. Adică chiar a vrut să iei inima Albă ca Zăpadă. În fine, a vrut să o omoare pe Albă ca Zăpadă doar ca să fie cea mai frumoasă. Adică, serios, să iei inima pe bune. Pe locul 4 este Ursula, vrăjitoarea mării din Mica Sirenă. Ea a avut toată puterea din oceane și a dorit răul fiecărei vietăți care mișcă. Locul 3 este dominat de însuși marele vizir din Agrabah, Jafar, răufăcătorul meu Disney preferat. El mi-a plăcut întotdeauna în mod special viclenia lui. Este un șarpe. Deși ăsta da răufăcător. Desigur că pe locul 2 îl avem pe Hades, dușmanul lui Hercule, un zeu din tărâmul de jos. El a vrut să ucidă un copil, dar el a crescut mare și până la urmă Hercule i-a dat o lecție. Și pe locul 1 este cea mai rea dintre toate, Malefica. Această vrăjitoare haină a blestemat un copil de-abia când se născuse. O răutate așa de mare n-ai mai vedea în vecii vecilor. Acest demon, mai bine zis zână, nu demon, e mai prea, adică de ce să-i zici zână, am văzut filmul Maleficent. În fine, sunt afirmații că este bună, mai ales de la filmul Maleficent, dar eu tot cred că este o vrăjitoare rea și haină. Cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Vă rog frumos să apăsați butonul de like, pentru că m-ar ajuta foarte mult. La 3 like-uri voi face și următorul episod. Eu am fost Dariuc și noi ne revedem